Ho, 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 ho. Merry Christmas. Nu filma, te rog, închide. Închide în momentul. Mulți ani, mulți ani. Ce râdeți, domnule, stați. Mulți ani Ceva nu-i bine. Mulți ani. No, lasă-mă, domnule, serios. Mă rugă. Ce bune, mama cu... Asta e surpriza noastră pentru astăzi. Să mai ai o surpriză. Și o să mai fie una și mai mare. Puneți-vă. Nu, asta și asta. Deci, n-au ăla ce-i. Aia ce-i. Așa a făcut destinul vieții ca în urmă cu 20 de ani o familie tânără și frumoasă să se mute în același bloc și pe aceeași scară cu noi. Erau părinții tăi, Cătăline, cu care am legat o prietenie trainică și frumoasă. După 2 ani, Dumnezeu le-a binecuvântat viața cu apariția ta pe lume. Tot în același an, singurul nostru copil și-a luat zborul pentru a-și clădi propriul drum în viață, ceea ce a lăsat un anume gol în sufletul nostru. Dar trebuie să știi că vrând nevrând ca vecini, fiind părtași la aproape orice eveniment din viața ta și a părinților tăi, acel gol a fost suplinit cumva de prezența voastră și în mod special a ta, care erai nu numai bucuria părinților tăi, ci și a noastră și chiar a tuturor vecinilor din bloc. Ne atrăgeai pe toți cu voieșea ta și cu replicile spontane ce ne le dădeai, dovadă că ele nu puteau ieși decât din mintea unui copil isteț ca tine. Ho, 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 ho! Ho, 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 ho! 145, 146, 147, 148, 149, 50, 151, 152, 153, 154, 155! Ho, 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 ho! 150!
lucru. Vă doresc sărbători fericite, anul nou fericit, să ne întâlnim la anul cu bine, cu sănătate și vă rugăm foarte mult să ne înțelegeți că am fost și bolnavi și am lipsit. A fost anumite situații, așa că toate circumstanțele atenuante să vi le acordați. Eu vă mulțumesc frumos pentru tot ce ați făcut pentru grădiniță. Și că pentru că mi-ați dat așa niște copii extraordinari. Poftiți! Cătălin? Mickey Mouse într-un jodicel cu faimă peste tot Africa. Mickey Mouse mi se spune mă prezint și sunt când am lăniță de mătar și șocoliță de ungo. Pisica ea cu mine sunt grăbim, așa luta! Dragul meu Cătălin, mă bucur nemaipomenit de mult că pot să vorbesc cu tine după atâta timp. Și eu sunt emoționată, dar 18 ani sunt cei mai minunați. În lumea copilăriei, în lumea minunată, tu ai apărut cu niște ochi minunați, albaștri din seminul cerului. Ai fost un copil energic, minunat, ai antrenat pe copiii din jur, tu ai interpretat toate rolurile. Ai fost și om de zăpadă, dar te-ai mișcat într-una, nu te-ai stat în loc. Dar ai fost și pitic, ai fost și Ștefan cel Mare, ai fost extraordinar. Un copil care, la sfârșitul anului, când tu te-ai pregătit pentru școală, atunci ai dansat. Îți mai aduci aminte ce seară minunată ai dansat tu cu Antonia. Așa că eu te rog să fii în continuare un copil iubitor cu colegii tăi, așa cum ai fost tu întotdeauna. Îți doresc un viitor minunat, așa cum în felicitarea pe care ți-am trimis-o leul acela este puternic, așa să fii și tu. Să știi că te iubesc din tot sufletul meu și tu să iubești pentru că vei fi iubit. Îți doresc la mulți ani cu tot sufletul meu. Vă rog să poftiți copilașii care vă auziți numele. Stai acolo, mami. În față. Așa. Nu, le dați în clasă. Beșnei Cătălin. Acolo, Cătălin. Ora Andreea. Cătălinuț, te pup și te îmbrățișez și îți doresc un călduros la mulți ani, cu multă sănătate și împliniri. Îmi amintesc de ani când ați fost elevii mei și cu precădere de tine. Clasa 1B, Archiudean Daniel Alin. Așa. Câmpan Bogdan Ioan. Martin Ion. Domnici Teodor. Are ceva. Prăsilă Antus Patri. Tuturor v-am împărtășit multe lucruri pe care poate voi le-ați uitat, dar care sunt convinsă că au înflorit sau vor înflori bogat. Doresc încă o dată să-ți reamintesc un lucru pe care sunt convinsă că l-ai simțit și tu întotdeauna. Pe toți voi iubi, doamna învățătoare, dar pe tine în mod expres, nu știu de ce, dar ai fost feblețea mea. Te pup și te îmbrățișez. Este vreme. Tot excelent, Beșnei Cătălin. Felicitări.
Păi amândoi! Păi cum? Și nu pot să-mi dau obra acum. Excelent! Dragă Cătălin, acum 18 ani când ai venit pe lume, am trăit cel mai frumos sentiment, acela de a fi mamă. Îți mulțumesc pentru toate cuvintele și momentele frumoase de care am avut parte în toți acești ani. Pot spune că sunt cea mai fericită mamă din lume pentru că am un băiat minunat. Și tare mult îmi doresc să rămâi mereu așa. Te iubesc din tot sufletul meu, am încredere în tine și sunt sigură că o să iei din viață tot ce e bun și frumos. Așa vei fi fericit. Bunul Dumnezeu să-ți călăuzească pașii pe toate cărările vieții tale, să-ți dea multă sănătate și mult noroc în tot ceea ce vrei să faci. Despre năsbâtile din copilărie nu vorbesc acum, le știi tu, dar sunt sigură că ele rămân amintiri care întotdeauna te vor face să zâmbești. La mulți ani, te iubesc mult, mult de tot. Cătălin, copilăria reprezintă unii dintre cei mai frumoși ani de viață. Nu o spun eu, ci oricine care a trecut până acum de această minunată perioadă. Până acum ai fost lipsit de griji și de stres. Singurele lucruri pe care le aveai de făcut la această vârstă era să te joci cât mai mult, să înveți și să fii fericit alături de noi și de prietenii tăi. Chiar dacă, odată cu înaintarea în vârstă, grijile, responsabilitățile vor crește pentru tine, te sfătuiesc să rămâi același copil, cu poftă de viață și același suflet curat. Și să nu uiți niciodată că orice drum vei alege în viață, atât eu ca tată, cât și mama ta vom fi mereu alături de tine. La mulți ani, dragă Cătălin! Dragă Cătălin, cu ocazia... m-am lăcat. Dragă Cătălin, cu ocazia împlinirii vârstei de 18 ani, îți... Da, oricum am zis. Dragă Cătălin, cu... Da, de ce? Dragă Cătălin, cu ocazia împlinirii vârstei de 18 ani, îți urez mult succes în viață, la mulți ani, te iubesc! Dezamăgit ai fost, Cătăline, când ai văzut Ișlerul cel mic și cu doblecelul cu ornat cu mărar. Iar apoi, dezamăgirea ți-a fost pulberată când am venit cu cadou adevărat și cu felicitarea de la familia Oul pentru puiul Cătălin. Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Cadou mare, mare! Cătălin! Ăsta e adevărat! La mulți ani! Să crești mare! Să crești mare! Dar când ne mai distram cu părinții tăi de sărbătorile de iarnă, când tu veneai la colindat, iar eu te răsplăteam pe tine cu nuci și cu mere, pentru că așa este din moși strămoși. Colindătorii se primesc cu nuci și cu mere. Să facă din pielea lui, Domn, Domn, să înălțăm, veșmânt mândru Domnului, Domn, Domn, să înălțăm, veșmânt mândru Domnului, Domn, Domn, să înălțăm, Domn, Domn, să înălțăm, Domn, Domn, să înălțăm. Bravo! Mult frumos! Nu mă păcălești, ea! Nu mă păcălești! Hai că-ți dau și nuci de data asta. Nu-i acolo! Da, hai! Nu-i acolo! Uite, și nu și-ți dau ție... Uite, vezi așa? Nu! Nu, ei doi. Bai, n-am. Da, eu n-am bani, nu. De ce să mă fac? Nu mă păcălești! Recunosc! N-am bani! Știam eu că iară faci pe prostul! Dacă n-are el, îți dau eu, că am eu câțiva, nici eu n-am așa mult. Asta și-a lui Elena. Asta și-a lui Elena. Așa. Cam mulți, Cătăline. O, mai opriți-vă, mă, hei!
Goliți, a dat antipormoneu. Ăsta e împărțit din partea mea. Ăsta e așa, câți bani acum? Și eu v-am dat mere, nu? Și eu n-am alții. Eu sunt mai sărac. Maica mea, scutecele noi ți-om da, prea curată, pruncul sfântei înfășat. Bravo! Foarte frumos! Frumos, frumos! Adu niște cârnați și niște... Să nu-ți închipui, să nu-ți închipui, să nu-ți închipui, nici să nu-ți închipui. Și niște nuci și niște mere. Nici să nu-ți închipui. Hai, sau niște cârnați cu Florina. Nu, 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 nu. Da. Nu. Nu? Mâncă-le tu. Da, bă! Nu trebuie. Nu trebuie. Poftim, domnișoară. Nu mai trebuie. Mănâncă-le tu. Bă, n-am ghinți, cu ce să mănânc? Ați spus că nu ne mai prezentați. Mai aduce aminte când ne-a făcut faza cu peștele de la restaurant? Dar de ce peștele i-am făcut Pentru atunci? că era din zodia peștelor și Aha. l-am cadorisit cu un peștișor. Da? Acum da pe slăb. Nu? Na. Ce pește mare! Până crește și la săptămână. La 13 ani noi am aflat că lui plac motocicletele. Dă stai, mă, ce faci, mă? Nu mă Asta, da. Asta să vezi frumos. Mai departe. Mulțumesc frumos, doamnă Veronica. Am oprește aia. Oprește-o! Dacă ne spui câți ani ai împlinit. 16 ani. Uite aici. E frumos. Nu scrie aici. 16. Ai ținut minte de plugușoarele pe care le concepeam pentru tine? Ne făceau deliciul nostru și al vecinilor. Erai actorul perfect pentru plugușoarele. Respectai intonația. Poate că îți plăcea asta pentru că erai și renumerat. Frumos. Să aveți belșug în casă și pâine caldă pe masă, liniște și armonie, la mulți ani cu bucurie, și prunga plină cu mulți bani, la anul și la mulți ani! Bravo! Noi flăcăi, ia mai mânat să urăm la guvernanți, să asculați Maian, Bădița Traian, Bădița Băsescu, Joana și Antonescu, și-au încălicat pe un cal învățat, prin țară au umblat, mulți s-au mai luptat, de toți ne-au chemat, haideți la votat! Pentru voi, dragi bugetari, să aveți salarii mai mari, dar nu nesimțite, după muncă potrivite, la dascăl, medici mai mari, mai mici la parlamentar, iar rodul muncii lor să se vadă și în popor. Mânați flăcăi să audă și să aibă spor la muncă! Hai, hai! Noul an să vă aducă sănătate, viață lungă, punga plină cu bani, la anul și la mulți ani! Cele mai așteptate momente și cele mai fascinante pentru tine erau
venirea iernii cu fulgi mari de zăpadă, împodobirea bradului și visul tău de a întâlni pe cei doi moși. Moș Nicolae și al Moș Crăciun. Dar știi că i-am făcut adresă la Moș Crăciun în Laponia ca să ne trimită scrisorile lui Cătălin de la Moșu. Hai să vedem ce ne scrie Moșul. Ia să vedem. Ia uite că și scrie Cătălin pe ea. Uite aici, vezi? Oh, ce frumos! Ia uite aici, zice: Dragă Moș Crăciun, mă numesc Cătălin. Eu mi-aș dori de la tine acel joc cu militari și niște fructe dacă se poate. Și să știi că te iubesc. Uite scrisoarea de la Moș Nicolae. Dragă Moș Nicolae, mă numesc Cătălin. Aș vrea să mă aduci un pachet de Lego City, o carte despre fenomene ale naturii, o carte de matematică cu calcule și un joc amuzant. Da. Eu aș vrea să mai mă aduci o portocală și o ciocolată. Te iubesc, Moș Nicolae. Te aștept. Sunt Cătălin și mi-aș dori să mă aduci un costum de Spider-Man. Și dacă nu găsești să mă aduci orice jucărie, ceva dulciuri, o Kinder, fructe. Și să știi că am fost cu minte. Am mai făcut și ceva prostioare, dar să treci cu vederea. Pentru că îți promit că o să mă cumințesc. Cu drag, Cătălin și Elena, 26/12/2011. Înseamnă că i-au adus exact cadourile care le-au cerut de la Moș Crăciun. O altă scrisoare, asta e de... Ce fel? Nu, asta e bun de afacerism, mă, Cătălin, ăsta, mă. Dacă ai venit și ai luat scrisoarea Moș Crăciun, te rog să semnezi aici. Pe scurt, să nu iei această foaie și ia, uite, hai să vedem. Uite că aici e semnătura moșului. Ce zici? Super. Deci ne-o trimis exact și moșul a fost prompt în ceea ce i-am cerut prin adresă oficială. A fost darnic și pentru noi, moșul. Că ne-au dat scrisorile. Ne-au dat scrisorile, da. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Oh, ce poză interesantă am găsit aici! Asta cred că îți aparține. Tu trebuie să dai explicații. Oh, Cătăline, îți mai aduce aminte când a doua zi de Crăciun am venit acasă la tine și m-ai întrebat că unde am fost eu în seara de Crăciun? În ajunul de Crăciun. Și eu am zis că am fost la Unitate. Atunci ați luat vata de pe pom și m-ați deghizat în Moș Crăciun. Oare ce gândeați voi atunci? Anii au trecut pe rând, moșul te-a văzut crescând. Iar acum, la 18 ani, el zice la mulți ani. Oare cine este moșul din a ta poveste? Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Ho! Eu sunt moșul din poveste. Ho, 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 ho! Ho, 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 ho! Moșul zâmbește, un dar frumos să pun pentru un copil ce se străduiește să fie drept și bun, și bun, și bun, și bun. Ho, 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 ho! Merry Christmas!
Thank you.